Gata, mi-am pus mimetica și sunt pregătită. Astăzi voi face comentariu pe viu și pe moment. Am să ascult o melodie pentru prima dată. Am avut acest comentariu în care, în cazul că nu reușiți să citiți, zicea faceți la Dimash, exemplu SOS. Nu am idee cine este Dimash. Cu atât mai mult, aceasta pentru mine este o aventură. Ia să vedem. Habar nu am. O fi hip-hop, o fi rock, o fi pop. Habar n-am. O fi muzică populară. Manele. Nu știm. Mi-am pregătit florile. Mi-am pus mimetica. Am pregătit o cafeluță de combatiment. Să-i dăm drumul. Dimash SOS. Ia să vedem. Din păcate, varianta pe care o plătesc eu la YouTube, o plătesc pentru ca să pot să-mi fac lecțiile cu mai multă ușurință, nu-mi permite să văd videouri. Deci, din ce văd aici, am văzut așa, Dimash, Kudaiberger, Slavic Bazar. Deci, o fi muzică slavică. Să vedem, o fi cu inflexiuni slavice. Trebuie să fie frumos. Ia să-i dăm drumul. Je vis, pourquoi je meurs, pourquoi je ris, pourquoi je pleure. Voici le SOS. Ok, început promițător. Vibrato foarte plăcut. În mod surprinzător mi-au arătat până și acest cântăreț. Tot ce pot să spun e că nu mă așteptam să cânte în franceză. Nu știu dacă original e în franceză. Mie asta mi-a dat YouTube-ul, eu la asta mă uit. Până aici este o baladă pop foarte romantică, foarte tristă în același timp, bineînțeles. Tonalitate minoră, acompaniament de pian, foarte curat, voce lăsată curat. Tant rien en détresse, j'ai que sur toi. Până aici deja mi-am dat seama de ce e lumea pe spate. Are un range vocal foarte dezvoltat și foarte curat jos. Acest arpegiu l-a făcut în mod foarte curat și fără efort. Foarte frumos. Je te jure, confondez la vie. Voce de piept foarte frumoasă. Reușește să fie în același timp foarte feminin și în același timp foarte masculin. Aici când vine cu un plus în prima strofă, observ că reușește să fie masculin în ceea ce face, deși m-aș fi îndoit în momentul în care l-am văzut. Este foarte fin, are o structură foarte fină, facială și un corp minion din ceea ce văd. Nu mă surprinde că are o voce puternică, pentru că nu înseamnă că dacă nu ești o persoană robustă,
nu reușești să scoți sunete puternice, dar nu mă așteptam să aibă și acest caracter masculin puternic. Le point dessiné, c'est quand deux filles se mettent à ma faute. Je sens quelque chose qui m'attire, qui m'attire. Oare, Inflexiuni orientale și în ceea ce privește structura piesei și armonia, nu este nimic surprinzător, este totul în grafic, e totul în canoanele de compoziție și de armonie. Nici o armonie ciudată, nimic surprinzător din acest punct de vedere, nici melodia nu este surprinzătoare. Ceea ce este surprinzător este tehnica lui vocală și are o prezență foarte plăcută. Vreau să adaug că mă bucur că l-am văzut pe viu, pentru că muzica ascultată pe viu, sau mă rog, cântată pe viu și ascultată apoi, așa cum s-a întâmplat în cazul ăsta, este mult mai aproape de sufletul nostru decât atunci când ascultăm o înregistrare făcută în studio. Îl văd pe percuționist, văd că că a folosit trianglu, am văzut un shaker metalic, am văzut bateria foarte bine pregătită, un joc de lumini, dar asta nu este câmpul meu de muncă, deci nu pot să vă spun, oricum spectacolul e făcut foarte bine. Eu pot să mă exprim doar în ceea ce privește muzica. Până aici este vocea lui cea care ne surprinde și tehnica lui vocală, așa cum am mai spus. În ceea ce privește textul, este foarte frumos, vorbește despre viață. I-au lăsat un efect foarte fain de pasăre de mare. Ceva ce mi amintește marea și cântecul acestei păsări și bineînțeles că în spatele lui aici văd un efect de foc sub formă de aripi. În același timp, cred că se referă și la îngeri aceste aripi, dar range-ul vocal impresionant, voce foarte curată, lucrat mult. Din ceea ce înțeleg din text, sunt dubii în ceea ce privește viața, dubii pe care le avem toți. De ce plâng, de ce râd, de ce trăiesc, de ce mor, ideea de a vedea lucrurile mai frumoase dacă le vezi de sus. Apropo de asta și fără nicio legătură, mi-a plăcut foarte mult ideea asta de a te sui pe un scaun și a vedea camera în care stai sau locul în care ești dintr-un alt unghi și în așa fel îți dai seama cât de limitată este percepția noastră asupra lumii până și doar din acest punct de vedere. Deci tu stai mereu în același unghi și doar din același unghi vezi camera ta. Dacă te pui pe un scaun și te uiți din nou la aceeași cameră, o să vezi complet diferit
Și gândește-te dacă doar această mică diferență atât de palpabilă poate să-ți schimbe percepția asupra a ceea ce vezi. Gândește-te doar când lucrurile le vezi din alte unghiuri. Gândește-te doar când o informație poate să-ți schimbe felul în care vezi întreaga viață. Și sunt de acord că de sus lucrurile sunt mai frumoase. Și ia să mergem mai departe. Vroiam să spun că are un amestec foarte interesant de voce lirică, voce pop, în anumite momente aud și inflexiuni de rock. Muzica este, așa cum am spus, e un pop clasic și melodia nu este, nu are nimic surprinzător, în afară de faptul că în anumite momente armonia ne duce către Orient. Vedem mai departe. M-a surprins aici. Foarte frumoasă, foarte bună vocea și în mediu grav. Foarte bună vocea și în mediu grav. Nu doar în mediu acut. Vedeți când a făcut eu, acolo ducea foarte mult rock. În rockul anilor 80-90, la un moment dat era la modă să cânti acele note în mediu acut, împins, mai ales de către domnii care interpretau respectivele sau care făceau parte din grupurile astea rock și îmi amintesc de Europe, de exemplu. Acolo era foarte mult Final Countdown, dar după aceea s-a dus în sus și când merge sus, el are posibilitatea, ce îmi place la acest Dimash, că a dezvoltat în același timp două tehnici vocale, lyric și pop, în toate mediile. Deci și în grav, și în mediu, și în acut, el are posibilitatea, a dezvoltat tehnica de a cânta și lyric și pop, aș putea spune chiar și rock, nu cred că ar avea dificultăți în toate aceste medii. Foarte, foarte interesant. A ales să termine piesa în tehnică pop. Și în afară de faptul că range-ul este foarte mare și că și-a dezvoltat toate aceste tehnici, văd că are și o trăire foarte intensă a textului, o trăire intensă a muzicii, deci este un artist complet. Nu degeaba a ajuns unde a ajuns, văd că are foarte mulți urmăritori. Lucrurile astea nu se întâmplă din noroc, lucrurile astea nu se întâmplă pentru că tata a cunoscut pe cineva, se întâmplă pentru că ai muncit foarte mult.
omul ăsta a muncit foarte, foarte mult. Are tot respectul meu și am să-l ascult cu plăcere de acum încolo. L-am descoperit astăzi. Ca și range vocal, îmi permit să spun că îl întrece din anumite puncte de vedere pe Mihai Trăistariu, cu care ne mândrim foarte mult, care și el are foarte bună tehnică, foarte, foarte bună tehnică. Și acolo este și muncă, nimeni nu vorbește despre muncă, toată lumea vorbește despre noroc și s-a întâmplat așa, el s-a născut și i-a ieșit. Nu, e foarte multă muncă. Numai că nu spunem. Eu vreau să spun, vreau să se știe și vreau să scoatem ideea asta de talent din modul nostru de a ne exprima în ceea ce privește muzica, pentru că talentul este 1% și talentul este mai mult, da, atunci când vorbim despre voci, se poate vorbi mai mult despre talent, pentru că vocea o ai sau nu o ai. Dar atunci când se merge mai departe de voce, talentul rămâne infim ca și importanță. E munca. Munca și stăruința și sunt foarte, foarte multe lucruri. Dacă vreți, într-o zi am să vă descriu câte lucruri e nevoie să aibă un artist pentru a ajunge să fie cunoscut și cât trebuie să muncească înainte să înceapă să fie cunoscut. Și nu vorbim de media, vorbim doar de muncă în ceea ce privește tehnica muzicală. Asta a fost. Cântecul te lasă un pic cu o notă de nostalgie și nu-mi pare rău, îmi place să fiu influențată de muzică și am să-mi continui ziua în această plăcută nostalgie de primăvară, aproape vară. Vă pup pe toți și ne vedem la următorul video. Nu uitați să lăsați în comentarii ce să mai comentez. Îmi pare rău, nu sunt genul ăla care face foarte multe mutre și care se aruncă sub... Am văzut ce se face în general, nu pot să mă comport astfel. Eu mă comport ca și mine, sper să nu vă deranjeze. Vă doresc tot ce e mai bun pe pământ. Pupici!